unde or fi mințile la luminată? Unde or fi? Se creează inteligența artificială. Inteligența artificială, cum credeți că va fi creată, având în vedere că mințile sunt pur și simplu calate pe rău, nu pe bine? Da? Cum va fi inteligența asta artificială creată? Pentru bine? Mă tem că pentru mult rău. Dar să vedem la ce nivel va fi creată. Că dacă va fi creată la nivel de tehnologie și binele populației în medicină, în chestia aia, e foarte bine. Dar dacă mergem mai mult de atât, și cu siguranță mergem, pentru că toți creatorii, toți producătorii de inteligență artificială au avertizat acest lucru, atunci unde se poate duce? De aceea Uniunea Europeană a luat o măsură, înțeleg, aceea de a limita, în sensul în care să nu poată înlocuiască omul. E ceva. Bun, mergem la proteste. Se pare că au semnat ceva. Să vedem ce or fi semnat fermierii și transportatorii, daci că încetează. Încetează protestele. Ok, vedem ce au semnat și ce se va realiza din ce au semnat. Între timp, sigur că oamenii au ocupat Bruxelles. Au dat pe acolo cu ce au putut, cu lucru și cu... Știți că eu nu prea sunt de acord cu modul ăsta de a exprima, spuneți-mă, revendicările, nu să pichetezi instituțiile, nu să dărâm ce au construit alții, nu să strici, că e ușor de stricat, e greu de construit. Dar mințile înfierbântate, ne pare rău, asta fac. Între timp cresc nemulțumirile foarte tare. Dar ce să vedeți că politicienii se așează? Se așează pe liste, pe scaune. Fac tot felul de aranjamente, permutări, luate câte vreți. De ce? Să le iasă bine. De ce? Să mai obțină un om pe liste, 2, 3, eu știu acolo ce vor să facă. Să comaseze alegeri. Bun, vom vedea ce se întâmplă. Preocuparea politicienilor în această perioadă, să fie foarte clar, este doar una politică. Atât. Una politică. Le avem la cadru, iată, pe invitații mei special, doctorul Ionel Vișinescu. Bună seara, domnule doctor! Bună seara, doamnă președinte! Bună seara, colegii de să platou! comentăm împreună. Credeți-mă, pe mine m-au depășit niște chestiuni cu pârloaga, cu eu nu știu ce, aia, dar mă rog, poate mi explicați dumneavoastră, că de-aia am zis, doamne, să ne explice domnul doctor ce e cu agricultura asta, ce e cu pârloaga, ce e cu fermierul, ce e cu transportatorul. Poate ne mai scoateți din ceața asta, pentru că ar trebui să-i scoateți și pe guvernanți. Oricum. Și domnul Valentin Șuvar, care sper până cu i-a mers, știți, până cu i-a mers scannerul, Skype-ul acum nu mai merge. Bună seara! Bine așa măcar. Bun. Dar eu vă aud și vă și văd, nu știu dacă dumneavoastră mă auziți și mă vedeți. Nu, eu vă aud, dar nu vă văd. Bine ar fi să vă și văd. Da. Haideți că face el ceva, regizorul nostru, sigur că a și făcut. Vă rog, descrieți tabloul ăsta, domnule Șuvar. Este complicat să descriem un tablou cu tușe foarte multe, unele mai estompate, altele mai accentuate, după cum ați spus în preambul. Într-adevăr, e situația, nu știm în ce direcție să privim mai